Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Asta este prima parte. Eu mi-am făcut o bază sub casa lui Maya, da. Nu o să vă arăt acum, o să vă arăt în episodul 2. Uitați un creeper acolo. Și dacă vă place, nu uitați să dați un mare like ca să continuăm această serie, dacă vreți. Să vedeți baza mea secretă. Bun. Opa. Aici hackerul mi-a lăsat ceva, dar n-am vrut să filmez că nu mi-a arătat. Bă, dar trebuie să fugim numai decât. Nu, hai să ne omoare ăștia pentru că o să mă... Nu vreau să mă omor. Hackere, ajută-mă și pe mine de ăștia. Nu-n mine, te rog. Bun, fraților, în primul episod nu știu ce să facem. Bun. Gen, nu o să facem nimic, ca să ne plimbăm. Ce o să vedem ce o să facem. Da, deci vreau să mai pun și eu ceva prin cufere. Opa, stați. Bun. Opa. Aici, mamă, fraților. Deci cam atât am făcut-o din bază, dar aici n-am voie să intru pentru că e în construcție. Bun, am făcut doar atâta în primul episod, gen doar atât am putut să fac. Dar o să fac în al doilea pentru că nu mai am chestii la mine de făcut. Trebuie să vorbesc cu hackerul. Toată carnea asta care o să vedeți aici în episodul 1, în episodul 2 nu o să mai fie. Cine a stricat? E tu, hackere. Și-a făcut hackerul invizibil. Bun. Aici mai o să facă bucătăria. Dar aici în episodul 2 o să vină pus înapoi. Ca așa o să reia. Bun. Era covor în al doilea episod, dar o să strice. În episodul al doilea o să strice covorul. O să-l pună covorul ăla înapoi. Bun, fraților, revenim în baza secretă. Bun, fraților, m-am decis să nu mai merg în baza secretă. Când am pornit, îmi pare rău că n-am vorbit, dar mi s-a căzut căștile din urechi. Nu știu ce să facem. Cred că în episodul 1 o să punem aici, o să punem ceva în cuferele astea, dar în episodul 2 nu o să arăt cuferele alea ce am pus. Bă, da, credeți tu dacă se poate o ieșim de pe server la primul episod, fix la primul episod. În al doilea, magie, dai, lasă-mă cu magia. Folosești hack-uri, nu-i magie. Bun, și omor și-o pe ăștia. Bun. Hai să punem și noi aici, nu știu, punem și noi astea și să mai punem cărnile astea. Deci de asta în episodul 2 nu o să fie, de asta în episodul, stai mă, hackere. De asta, dă-te, hackere. De asta în episodul 2, cărnile astea nu o să fie la mine, uitați bănuți. Ok. Bun, punem și noi astea. Bun. Mai au rămas 2 pe cufere. Așa cufere nu o să mai fie cuferele astea, că o să le cheltui. Hai, laminat. Dar unde laminat? Hackere, dă și mie niște obsidian și îmi fac o casă. În episodul 2 nu o să arăt casa. Bun. Unde ești, hackere? Și-mi dai și mie obsidian. 3 pachete măcar. 3. Bun. Și-am... Da, bun, fraților, revenim după ce vorbesc cu hackerul și îmi dai obsidian sau bedrock. Revenim. Bun, fraților, m-am gândit să nu mai dai obsidian sau bedrock pentru că o să fac în episodul al 3-lea. Episodul 2 tot nu o să fac. Bun. Bun, acum uitați ce faci. Face să merem la minat. Da, știu eu un lucru, știu eu ceva mai fain decât tine. Știu să fac mai fain. Păi
Păi, dar tu cum minești dacă ești pe creativ? Te dai pe survival? Dai mod să fii pe survival? Nu știu. Păi, dar cum? Tu ai hack-uri. Păi da, asta am zis și eu, folosești hack-uri. Mamă, deci el folosește hack-uri, fraților. De seama, folosește hack-uri, fraților. Vreau să pun așa. Hackerii și nu te super ce fac aici, dar fac mai fain. Nu știu, fraților, ce să mai facem. Deci, în episodul al doilea, groapa asta o vedeți aici, nu o să mai fie, fraților. Pentru că trebuie să pun un pic. Bun, fraților, deci am zis că în episodul 2 nu o să mai fie. Bun. Bă. Mamă, ce e aici? Bun, deci, fraților, vreau să vă spun că nu o să mai fie mina, gen diamant. De unde diamante? Păi nu mai văd nimic. Bun, acum da. Pui tu diamante? E care pune tu lumină, că pune tu că ai pus torța fix pe diamante, ai pus torța. Mai pune lumină pe aici. Iron. O să fac armură de iron, cred. Șpada de diamant. Sau nu știu, cred că îmi fac de diamant prima oară. Și aia de... Nu, îmi fac armură de iron și aia de diamant o să o păstrez. La lupte. Ia. Bun, deci avem mai multe diamante decât iron. Mai puneți tu iron, hackere, dacă pui tu. Uite, iron. Fix aici. Uite și diamante. Cred că mai multe sunt diamantele. Bun. Fix ce-am zis. Pune-și tu iron, hackere. Nu mai da în mine. Pune, uite așa, iron. Că trebuie să-mi fac armură de iron. Te văd, hackere. Fraților, se pare că am 5%. Da, nu prea bine. Bun, fraților, cam atât a fost episodul de astăzi. Acesta a fost un pic mai scurt. Uitați pe hacker cum pune. Uite, te văd acum, hackere. Bun, în episodul al doilea nu o să vă arăt mina asta. În episodul al treilea o să vă arăt mina. Opa. Bun. Hai, hackere, că eu ieși afară din mină. Dar cum ieși? Cum ieși? Îmi bagi și mie mod să fiu pe creativ. Îmi bagi? Că nu pot, eu nu mai pot să ies. Hai, că am 5%. Hai, bagă mod și ieși. Ai băgat? Ce-ai zis? Ce-ai scris? Te trag eu. Cum mă tragi tu? Cum? Ei. Am văzut ce mă tragi. Tu m-ai băgat hack și mie. Pașă-l scoci, ok? Bun. Merem pe aici. Bun, deci în episodul al doilea nu o să mai fie gen goldul ăsta, o să fie doar așa o să fie doar iarbă. Hai că nu ce mult hack. Nu ține mult hack-ul. Bun, uite că l-a luat. Uite, pot să iau și eu goldul ăsta, că în episodul al doilea nu o să fie. Că o să-l iau de aia. S-o luat și singur. Uite, dacă iau goldul ăsta și îl fac, primești câte 9 gold. Ia, fiți atenți.
Dar în episodul 2 nu o să vă arăt goldul pe care l-am, pentru că o să-l pun în cufăr. Bun, cam atât a fost primul episod, adică episodul de astăzi. Deci în primul episod Maa nu a fost deloc. Eu am fost aici cu hackerul. Acum vedeți ce poate hackerul meu și mănânc și eu niște cărnică. Bun. Deci mai pune... am uitat să pun chestii în cufăr, fraților. Să pun goldul. Ce să mai pun? Florile acestea. Asta. Și oasele. Bun. Cam atât a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare like. Ia zici tu ceva, hackere, înainte să termine episodul. Ia, ce zice? Hai să vedem, fraților, ce zice. Nu știu ce zice, fraților. De ce stă atât de mult? Cred că zice papă. Dacă nu dați like, o să vă hecuiesc, nu? Hecuiesc, da, hecuiesc, bun. Calculatoarele, bun, ha. O să faci hack-uri la calculatoare, nu? Bun, papa, acum papa, dați like și subscribe că vă mănânc.